Am revenit. Să mergem mai departe să vedem acum ce vești avem pentru nativii Capricorn. Ei sunt acum practic zodia care găzduiește cele mai multe planete. Ce acțiuni sunt încurajate la începutul anului și ce reglări karmice, pentru că cu adevărat aici putem vorbi despre reglări karmice cu Saturn și Pluto, acolo iată câtă forță și acum și Soarele și Venus. Deci, ce ar avea ei de înțeles zilele acestea? Da, e foarte bună întrebarea, mai ales că de joi încolo l-au și pe Mercur, Și pe pe Mercur, casa da. întâi, deci vor avea Venus, Cinci. Soare, Pluton, Lilith, Saturn și Mercur. Aproape șase. Toate la ei acasă, toate îndemnându-i pe Capricorn să reevalueze cumva orice aspect al vieții lor, pentru Cam orice că, fapt trebuie exact, reconsiderat, reevaluat. inclusiv relația cu propria persoană trebuie Și reevaluată, cu pentru apropiații. că tendința lor de a fi foarte serioși, de a lua lucrurile chiar prea în serios, va fi cumva sporită de acest Saturn, dar în același timp ei văd lucrurile în mai multe feluri, în mai multe culori. Deci, dacă de obicei capricornii sunt destul de tentați de alb și negru, cu această bogăție de planete, aproape un curcubeu întreg de planete, ei vin să, adică sunt cumva împinși să folosească toate aspectele vieții lor și să-și folosească resursele și să iasă cumva în evidență, să nu facă lucrurile la modul tern, la modul restrâns, ci să le manifeste în toată splendoarea lor. Acest Saturn pe casa întâi îi face să-și asume responsabilitatea pentru propria persoană, nu doar pentru ceilalți, așa cum fac ei de obicei. Îi îndeamnă să aibă grijă de sănătatea lor, să aibă grijă de corpul fizic. Prin Venus pe care o au acolo, în acest moment, cumva sunt ajutați să-și vadă și relațiile în care sunt implicați și asocierile. Deci, practic, niciun aspect al vieții lor nu va scăpa de o atentă, De o lupă. de o lupă, exact, de o lupă și de o atentă analiză, pentru că ei au în acest moment de luat anumite decizii. Când Marte va veni în Capricorn, deciziile vor fi luate și chiar și puse în aplicare, dar acum cumva trebuie să-și deseneze niște strategii pentru viitor și să vadă în ce direcții trebuie să se îndrepte viața lor în absolut orice arie a vieții, pentru că nimic nu va mai fi la fel după ce acest Saturn va ieși din casa întâia. Ei vor fi profund modificați, transformați, dar deși multora le teamă de Saturn, nu, Lor nu le este, capricornilor da. ar trebui să nu le fie absolut deloc și nimănui până la urmă, pentru că Saturn vine cu clarificări, Saturn vine cu o limpezire, o adecvare foarte corectă la realitate și în același timp le va aduce recompense pentru toată această corectitudine pe care o manifestă, pentru seriozitatea cu care privesc lucrurile și cu care fac lucrurile. Dar în același timp nu este ușor, pentru că au foarte multă energie cu care la un moment dat pot să simtă că nu mai știu ce să facă, ei fiind destul de cumva așezați, surplusul acesta de energie îi poate bulversa puțin, îi poate epuiza într-un mod paradoxal. De aceea îi sfătuim să-și găsească și momentul lor de singurătate, de retragere, de recalibrare a emoțiilor, în care să nu se mai simtă așa de sufocați și cumva înghesuiți de multitudinea de acțiuni care le este cerută. Da, este adevărat, dar este o perioadă de încercări karmice, fără doar și poate. Este o perioadă în care reglările acestea karmice, pentru că Saturn în balerea lui prin tot Capricornul, cu siguranță pentru toți Capricornii va prinde conjuncția Soare-Saturn, deci este o raportare corectă, o înțelegere corectă a raportării la persoane care, Soarele știm, reprezintă o autoritate în viața lor, de la pot fi profesor, părintele, tată, eu știu, un mentor, o persoană cu funcție, chiar șeful. Deci vorbim acum dar nu neapărat zilele acestea, acum vorbim în general în următorii 2 ani și ceva. Deci această balerea lui Saturn pentru toată zodia Capricorn le atrage atenția asupra modului în care vor înțelege mult mai corect raportarea la
persoanele cu autoritate sau putere de decizie în viața lor, spuneam de la șef până la propriul părinte, vor începe să înțeleagă, să dea întâietate oarecum planului afectiv, pentru că ei știm că sunt o zodie care pune foarte mare amprentă, foarte mare accent pe planul profesional. Majoritatea capricornilor au fie funcții, fie profesii. Sunt foarte bine văzuți la locul de muncă pentru că au o tenacitate ieșită din comun, chiar sunt achiziții pentru șefii lor sau, dacă sunt pe cont propriu, pentru pacienți, clienți. Dar acum vom vedea că devine destul de importantă și zona personală, propriul lor suflet, propria lor personalitate, modul în care se raportează de fapt la tot ceea ce îi înconjoară. Devin destul de implicați și în viețile celor dragi, sunt foarte receptivi și vor începe să simtă, chiar înainte de a le sugera destinul ce trebuie să facă, ce ar trebui să facă. Să mergem mai departe, să vedem pentru vărsători ce reglări karmice avem. Ei vor trebui să-și regleze relația cu divinitatea, relația cu responsabilitățile pe care